Datorită poveștilor, lecturilor, de fapt, da, copilul învață valorile, da, deci valorile morale pe care noi, cei adulți, vrem să le cultivăm. Și este mult diferit de să-i spunem că așa este bine, să fii bun, de exemplu, să fii darnic, și este cu totul altfel atunci când copilul vede pe ursulețul care îi dăruie prietenului său ceva deosebit, sau îl ajută, sau îl înțelege, sau îi empatizează. Astfel, poveștile îi cultivă copilului acele valori morale, da, pe care le avem și noi de altfel. Da? Datorită lecturilor, copilul poate avea diverse, poate trăi alături de eroi diverse situații, da? Care ulterior îl vor ajuta ca să se descurce în viața sa atât de copil cât și la maturitate. Pentru că am întâlnit și adulți care îmi spun că povestea mea preferată în copilăria aceea și până acum mi-o aduc aminte și cumva m-a influențat și a fost o resursă extraordinară pentru mine, care până și acum ca o ancoră pe care o putem folosi în diverse situații, poate mai dificile uneori. Dacă copilul este mai micuț, atunci cu cuvintele noastre, deci îi reproducem acel text, da? Deci ulterior, când copilul mai crește și deja are suficientă răbdare, suficientă curiozitate, da? Ca să poată asculta textul poveștii, atunci noi putem citi, putem răspunde la cele ce curiozitățile copilului. Poveștile ajută pe copii la diverse situații mai deficitare, să zicem, la rezolvarea problemelor, la rezolvarea conflictelor, da? Poveștile ajută pe copii să înțeleagă ce este prietenia, îi ajută pe copii să înțeleagă că ne putem și certa când suntem prieteni, dar este important să rearmonizăm relația, da? Și avem așa povești în care de ce s-a certat Matei cu prietenul său și cum ei s-au împăcat ulterior. Lucrez cu copii, în special cu acele povești care îi ajută să se debaraseze de multele frici care le au, frici ale copilăriei, așa spunem noi, pentru că la orice vârstă copilul are diverse frici, da? Și atunci, alături de eroii care trec prin diverse situații, copilul retrăiește și el anume frica și devine mai curajos, devine mai îndrăzneț, mai plin de dorință de a explora și de a cunoaște și de a-și face prieteni. Cred că categorisirea din negativ și pozitiv, deci cumva este una prea așa, deci alb și negru, da? Până la urmă și același lup, îl întâlnim în multe povești când el este din cauza că este singur și că este blamat, el este așa un pic mai furios, mai dornic de răzbunare, dar dacă deci se ilustrează sau se arată de fapt că fiecare și același lup sau și același, nu știu, un alt animal, vulpea care este șireată sau care nu știu cum, ea de fapt are și calități bune, da, și calități de apreciat și de admirat, atunci îl ajută pe copil să înțeleagă că de fapt în fiecare copil sau în fiecare adult, deci este și sunt și lucruri minunate, de fapt. Deci se face un pic de diferență între cartea educativă, deci care vine să spună că, uite, copilul acela dacă n-a fost bun și nu știu ce a rămas fără prieteni, etc., etc., sunt împotriva al asemenea conținut, da, deci, cred că îl ajută pe copil atunci când, în momentul când el face ceva poate nu atât de apreciat de ceilalți, da? Deci, din contra, să-i se ofere dragostei acelui personaj care este acolo în lectură și el, datorită dragostei, să se poată, deci, rearmoniza și oferi și el ceva minunat. Este foarte important ca poveștile, autorii și ilustratorii să cunoască, deci, dezvoltarea copilului, să cunoască psihologia lui, pentru că din foarte bună intenție, deci, dar dacă nu e cunoscut la ce vârstă copilul poate să-l sperie un anumit desen, de exemplu, care este mai întunecat, da? Și la o vârstă de 3 ani îl poate speria, la o vârstă de 5 ani el chiar își dorește și caută un gen de risc, un gen de curiozitate din asta în care să depășească o anumită frică, da? Și este foarte important atât ilustratorii cât și autorii să țină cont, să cunoască foarte bine psihologia copilului la fiecare vârstă și să știe pentru ce vârstă deci scriu ei sau ilustrează povestea dată. Bineînțeles că dacă vorbim la imagini, pentru că ele sunt foarte importante și copiii le caută și întreabă, dar unde este, dar cum este, da? Să țină cont, chiar același lup,
da, dacă este lup, că tot vorbim de el, nu e atât de negru lupul, și să nu-l exact, să-l facă cumva un pic mai drăguț, pentru că îl ajută pe copil să se debaraseze de o anumită frică, un lupușor așa cumva mai drăguț, mai ales dacă este o carte pentru copii de o anumită vârstă, să zicem 3, 4, 5 ani, da? Deci este foarte important să se țină cont de ce îl poate speria pe copil, da? Și ce îl poate ajuta, pentru că aceeași imagine deci cu dorința de a-l ajuta pe copilul poate speria. Să-și aduc aminte ce le plăcea lor atunci când erau copii, da? Deci asta ar fi o modalitate. Altceva ar fi să cunoască totuși copiii, să fie în preajma lor, să aibă o conexiune și o comunicare cu ei, da? Ca să știe ce mai bine ar merge și ce li s-ar potrivi copiilor, da? Pentru că cumva scrii sau desenezi sau pictezi pentru copii, dar dacă nu comunici cu ei ca să știi care este dorința lor sau, nu știu, să mergi la ei și să le propui să deseneze ceva, da? Și să vezi de fapt ce le place lor și cum le place lor. Deci atunci, deci asta ar fi a doua recomandare. Deci să aibă comunicarea, conexiunea, cunoașterea copilului. Recomand părinților să intre în librării și cunosc mulți părinți deja care caută și găsesc acele cărți care îi ajută să-și educe copiii, dar și să le cultive anumite valori. Deci văd asta în librării, sporește numărul cărților și cărților bune, mai degrabă aș zice poate nu atât periculoase cât cărți care nu trezesc un interes al copilului, da? Cu nu știu, cu un conținut foarte lung, foarte plictisitor, anevoios, cumva. Deci și imediat copilului. Deci eu citesc povestea și dacă mie îmi place, e extraordinar de mult și pe mine mă captivează, dar mă gândesc că asta ar plăcea și copilului. Sunt situații în care, chiar dacă și pe mine mă captivează, pe copil ar putea să-l captiveze așa, mai pe jumătate, da? Atunci este foarte în dependență de vârstă. Dacă copilul este mai mic, bineînțeles că o povestioară mai scurtă. Dacă el are o vârstă de 3-4 ani, deci nu prea poate să reziste la o poveste, nu știu, de 5-6 pagini, da, cu tot felul de morale sau, mă rog, conținut din ăsta care vrea să-l învețe ceva, nu? Primul ce mi se aruncă este partea de ilustrații, coperta, da? Dacă ia ta mai ce pe masă, mai multe cărți și la toate la care mă uit, toate mi-s dragi, da? După aceea mă uit la conținut, la titlul cărții, la titlul poveștii. Bineînțeles, răsfoiesc cartea să văd care sunt imaginile și în interior, da? Depinde pentru ce vârstă doresc. Dacă doresc pentru copii mai mici, bineînțeles că imagini să fie mai multe și text mai puțin. Da, dacă doresc pentru copii un pic mai măruți, poate fi text în egală măsură cu imaginea, da, și respectiv pentru copii mai, dar oricum este minunat să fie imagine. Deși este de ajutor atunci când copilului se lasă și lui posibilitatea ca el să-și imagineze, da, și el cum ar arăta personajul respectiv, cum ar acționa el, da? Este minunat să-i se lasă și copilului o doză de posibilitate ca să aibă și el să-și se impresioneze, da, exact, și să cu fantezia lui să pună în aplicare anumit conținut. Este de dorit să persiste gama întreagă de culori, da? Este foarte important să nu obosim copilul cu culorile foarte stridente, da? Și foarte pestrițe, să zicem așa, da? În același timp, dacă folosim, nu știu, culori din astea cumva mai sumbre și ele trebuie dozat să fie folosite, da? Adică ele pot fi, că până la urmă noi interpretăm culoarea simbolistică a culorii, copilul mai puțin. Copilul poate folosi negru, deoarece lui place că e cumva e o culoare așa mai care face contrast, da? Dar dacă este din abundență, deja asta cumva îl retrage pe copil, sau roșu, de exemplu, folosit în abundență, îl agită pe copil, da? Culori din astea, nu știu, verde, galben, oranj, seniliu, care îi aduc și inspirații, dar totodată și liniște, și totul să fie dozat, bineînțeles.